Bine ai venit pe canalul Cu burta pe carte, la un nou test cu întrebări care îți vor testa cunoștințele despre știință. Azi vom acoperi subiecte precum fizica, chimia, astronomia, corpul uman și nu numai. Deci, să începem! Întrebarea 1. Ce gaz absorb plantele în principal în timpul fotosintezei? Este oxigen, azot sau dioxid de carbon? Răspunsul corect este dioxid de carbon. Întrebarea 2. Care este termenul pentru animalele care pot trăi atât în apă, cât și pe uscat? Amfibian, extraterestru sau mamifer? Ele se numesc amfibieni. Întrebarea 3. Cum se numește roca topită care curge sub pământ? Este dogmă, lavă sau magmă? Se numește magmă. Întrebarea 4. Câte valve are inima umană? 2, 3 sau 4? Răspunsul corect este 4. Întrebarea 5. Care este cea mai apropiată stea de Pământ? Este Luna, Soarele sau Pluto? Răspunsul este Soarele. Întrebarea 6. Diamantele sunt formate în întregime din care element? Fier, siliciu sau carbon? Răspunsul corect este carbon. Întrebarea 7. Ce tip de dinți sunt cei 2 dinți mari din față? Sunt incisivi, molari sau canini? Dinții incisivi este răspunsul corect. Întrebarea 8. Ce vitamină este cunoscută și sub numele de acid ascorbic? Vitamina A, vitamina B sau vitamina C? Răspunsul corect este vitamina C. Întrebarea 9. Cum se numesc animalele care mănâncă doar plante? Sunt erbivore, omnivore sau plantor? Ele sunt numite erbivore. Întrebarea 10. Acustica este știința exploziilor, a luminii sau a sunetului? Răspunsul este sunetul. Întrebarea 11. Care este cel mai comun tip de sânge, întâlnit la 38% din populație? O pozitiv, A pozitiv sau AB pozitiv? Răspunsul corect este O pozitiv. Întrebarea 12. Care dintre următoarele este o proteină găsită în păr și unghii? Cheratină, creatină sau cortizon? Răspunsul este cheratină. Întrebarea 13. Care este clapeta de cartilaj din gât care previne intrarea alimentelor în trahee? Epiglota, esofagul sau epiderma? Răspunsul corect este epiglota. Întrebarea 14. Cum se numește cavitatea din piept unde este localizată inima? Foramen magnum, diafragmă sau mediastin?
Răspunsul corect este mediastin. Întrebarea 15. Ce proteină determină culoarea pielii? Colagen, melanină sau albumină? Răspunsul corect este melanină. Întrebarea 16. Cum se numește țesutul care conectează mușchii de oase? Tendon, axon sau neuron? Răspunsul corect este tendon. Întrebarea 17. Care sunt cele mai mici vase de sânge din corpul uman? Venule, sinapse sau capilare? Răspunsul corect este capilare. Întrebarea 18. Care este cel mai mare mușchi din corpul uman? Trapez, pectoral mare sau gluteus maximus? Răspunsul corect este gluteus maximus. Întrebarea 19. Unde se află hipocampul în corpul uman? În ureche, în creier sau în gât? Răspunsul corect este creier. Întrebarea 20. Care este denumirea științifică a cutiei vocale? Uvula, trahee sau laringe? Răspunsul corect este laringe. Întrebarea 21. Cum se numește tendința unui obiect de a pluti într-un fluid? Zbor, dispersie sau flotabilitate? Răspunsul corect este flotabilitate. Întrebarea 22. Care este unitatea folosită în Sistemul Internațional pentru a exprima frecvența? Pascal, Hertz sau lumen? Răspunsul corect este Hertz. Întrebarea 23. Într-un atom, care dintre următoarele particule are sarcină negativă? Proton, neutron sau electron? Răspunsul corect este electron. Întrebarea 24. Câte culori sunt în spectrul vizibil? 7, 8 sau 9? Răspunsul corect este 7. Întrebarea 25. Care este termenul pentru un material care nu permite trecerea electricității? Conductor, izolator sau tranzistor? Răspunsul corect este izolator. Este timpul pentru întrebarea bonus. Inflamația sacilor de aer din plămâni se numește laringită, pneumonie sau gingivită. Dacă știi răspunsul, scrie-l în comentarii. Întrebarea 26. Cum se numește fenomenul prin care sunetul își schimbă frecvența din cauza mișcării sursei sale? Efectul Doppler, efectul fluture sau efectul Mandela? Răspunsul corect este efectul Doppler. Întrebarea 27. Cum se numește o lentilă care se curbează spre interior? Concavă, confab sau convexă? Răspunsul corect este concavă. Întrebarea 28. Alături de brom, care alt element este lichid la temperatura camerei? Siliciu, mercur sau azot?
Răspunsul corect este Mercur. Întrebarea 29. Ce reprezintă litera M în AM și FM? Medium, modulație sau magnetic? Răspunsul corect este modulație. Întrebarea 30. În ceea ce privește electricitatea, amperul este folosit pentru a exprima puterea, curentul sau capacitanța. Răspunsul corect este curentul. Întrebarea 31. Cum se numește o rocă din spațiu care a aterizat pe o planetă sau pe un satelit natural? Diorit, asteroid sau meteorit? Răspunsul corect este meteorit. Întrebarea 32. Cum se numește studiul insectelor? Entomologie, paleontologie sau ecologie? Răspunsul corect este entomologie. Întrebarea 33. Ce tip de acid se găsește în oțet? Acid azotic, acid acetic sau acid formic? Răspunsul corect este acid acetic. Întrebarea 34. Ce strat al atmosferei Pământului conține stratul de ozon? Ionosferă, stratosferă sau troposferă? Răspunsul corect este stratosferă. Întrebarea 35. Care este pH-ul unei soluții neutre? 0, 7 sau 50? Răspunsul corect este 7. Cam atât pentru azi. Lasă un comentariu și spune-mi la câte întrebări ai răspuns corect. Până data viitoare, nu uitați să stați cu burta pe carte.